Dar putea cineva să mă ducă la Dumnezeu, să audă vocea mea, dorul meu, oftatul meu. Aș vrea să-i spun că am o rană, că sufăr și plâng și mi-e teamă fără tată, fără mamă. Te rog, mai fă, Doamne, o minune, să-i aduci acasă mâine. Mii de rugăciuni, poate faci minuni, că sunt oameni buni ca ei. Nu am nimic pe pământ și îi port cu mine în gând. Sunt părinții mei, nu pot să respir dacă nu-s cu ei. Ce tată am avut, era om bun, n-avea păcate, măicuța la fel, n-avea un gram de răutate. Spune, Doamne, unde-i dreptatea, că plâng și ziua, plâng și noaptea, fără tata, fără mamă. Te rog, mai fă, Doamne, o minune, să-i aduci acasă mâine. Mii de rugăciuni, poate faci minuni, că sunt oameni buni ca ei. Nu am nimic pe pământ și îi port cu mine în gând. Sunt părinții mei, nu pot să respir că nu sunt cu ei. Ei, nu am nimic pe pământ și îi port cu mine în gând. Sunt părinții mei, nu pot să respir dacă nu-s cu ei. Te rog, mai fă, Doamne, o minune, să-i aduci acasă mâine. Mii de rugăciuni, poate faci minuni, că sunt oameni buni ca ei. Nu am nimic pe pământ și îi port cu mine în gând. Sunt părinții mei, nu pot să respir dacă nu-s cu ei.